Ei, dar tu ai și spoilere, dar păi și cu tete. Probleme în familie, dar rezolvați-le. Și eu nu mă recunoșteam, zic, Doamne, deci să așa de calm, nu-mi place de mine. Și la astea sunt scuze. Mamă, când auzeam că nu respiră, zic, ceva s-a întâmplat, să nu se neșe în cadă. Gata. De ce spui neșuni? N-am făcut stories pe Instagram atunci. Salutare, dragi mămici, tătici, noi am revenit, știu, ați scris, ne-ați întrebat de nenumărate ori când revenim, când o să apară emisiunea Mamasita. În sfârșit, deja din luna aprilie, dăm start noului sezon, mai bine zis. Mulțumesc mult partenerilor datorită cărora emisiunea Mamasita pe unica.md apare. Este vorba de Unic, magazinul aici unde mă aflu, și Spitalul Internațional MedPark. I-am dat invitație Dani Rotaru pentru că despre ea este emisiunea de astăzi, Mamasita de astăzi, care a venit să ne spună cum a fost perioada ei de sarcină, cum s-a descurcat, cum își revine după sarcină și ce activități mai are. O să aflați în emisiunea care urmează, dar aici la etajul 5, unde i-am dat întâlnire, găsiți o sumedenie de lucruri pentru copii, de la hăinuțe, de la căciulițe, bluzițe și paltoane extraordinare. Noi o să facem și un tur cu Diana să vedem, să explorăm Unicul și vă recomand și vouă asta să faceți. Da, tu vorbești că vreau să întreb, a cui este vocea? A cui este vocea, dar nu o să o cunoască. Ghiciți, a cui este această voce plăcută? Tu mai spune ceva. Da, deci, dragi urmăritori ai Diana Rotaru, o să observați în următoarele secunde o domnișoară care s-a îmbrăcat practic la fel. Ghiciți, deci, a cui este vocea? Da. Așa. Ei, dar tu ai și spoilere, dar păi și cu tete. Și auzi, și mâine să-ți arăte, mâine să... Nu, arăt acum! Stai și oameni, vorbești, după trebuie. Stai, nu, asta trebuie. Mie așa mame îmi plac când vin la emisiuni, recunosc. Deci, pentru că ele sunt ușor de discutat cu dânsele, sunt bine dispuse, nu sunt cu fițe. E ca așa? Sunt mamasitele. Fițe sunt, dar sunt ascunse de ochii lumii. Cum noi, dragi mamasitas, cu Diana Rotaru împreună, când ne-am văzut, am făcut ochii cât două cepe și eu ca sfeclele, pentru că eu am rămas așa, zic, m-am îmbrăcat în verde, zic, să fiu un pic de culoare, zic, Diana, precis să ia ceva roz, ca să ne pup. Nu, n-a fost așa, e verde. Da, semafor verde, noi suntem întotdeauna... Pe undă verde. Pe undă verde. Am și zis mai devreme că îmi place energia ta, că îmi plac mamele, ca așa, care nu o fac pe nu știu cine. Pe bolnava. Da, da, nu, că foarte multe gravide chiar sau mame deja născute, mămici tinere născute, se comportă de parcă ar fi bolnave. Dar graviditatea, sarcina nu este o boală, hai să fim serioși. Trebuie să tratăm totul foarte pozitiv, foarte aerian, mai liber, mai simplu. Hai să ne gândim la bunicile noastre care stăteau de dimineață mergeau la sapă. La sapă și după asta au născut o leacă, au luat iar sapa în mână. Adică, da, mi se pare că... E un exemplu bun de urmat. Nu, pe bune. Dăm sapa. Da. Sapa în mână și la lucru. Da. Deci nu ne victimizăm, nu plângem, nu suferim, da? Dar nu trebuie să luați chiar așa scaunul pentru noi, să liniștiți. Așa că eu mă bucur că tu ai această energie, cu toate că tu nu de mult ai născut, deci, dar ți-am zis că îmi pare că ai născut cu vreo 3 ani în urmă, pentru că tu la cât de activ ești, concerte, emisiuni, într-o parte, în alta. Deci asta, oricum, e nevoie de mult timp și energie. În primul rând, tu... pregătiri. Că, ca să vin la tine, mi-a trebuit să merg la salon să mă aranjez, mi-a trebuit să aplic make-up-ul, mi-a trebuit să mă gândesc în ce mă îmbrac. Deci toate astea ți iau timp, îți iau concentrare. Da? Și atunci, ori tu trebuie să fii concentrat la copilul tău, ori tu trebuie să fii concentrat la activitățile pe care le ai de respectat. Eu reușesc să mă împart pentru că am un ajutor foarte bun, tatăl copilului, este alături și chiar acum este cu bebelina, deci mi-a zis, fă-ți treaba, stai liniștită, totul este pregătit, scutecele, apa, biberonul și laptele praf. După 3 luni deja am trecut și la lapte praf.
Pentru că urmează evenimente, pentru că tu vrei să... Pentru că o cere ea, nu se sature de la mămica, respectiv am găsit și altă soluție. Mămica, dar tu trebuie să mănânci... Se sature. Tu trebuie să mănânci pentru 100. Tu trebuie să mănânci de dimineață nu până pot, să... asta e și problema, că nu, am stomacul deja atât de mic, de ani de zile, am un regim alimentar bine pus la punct, da? Nu pot să mănânc supraponderat pentru că deja mi-e rău sau pot să ajung să vreau să vomit. Aha, înțelegi? Am mușfetele scoate din urmă, din urmărire. Da, se spune, uite, medicii spun, uite-te la pumnul tău, arată-mi pumnul tău, așa. Uite, atât ai stomacul tău, cât poți să mănânci, spune-mi, te rog. Și cam atât cât mesteci, deci se face ca o masă mică, nu trebuie să mănânci mult. Oh, da. Uai, dar ce e de faină asta! Eu încă data trecută pe aia roz am văzut-o pe paltoane. Ce drăguț, e paltonaș. Mă, că e prea mare deja pentru bebelina, dar să știi că la botez, deci am făcut anul ăsta botez, mm-hmm. Am primit de-a hainii, deci mi-a ajuns până la 2 ani. Și eu stau și mă uit. Îți propun să faci cu mătria după 2 ani. Pentru că eu îți mai aduc și îți mai ai de la 2 la 4 încolo. Da. Mie rochița. Asta e că da, mi se pare fantastic. Da, asta e ceva mai clasică. Eu nu sunt pentru hrănuțele negre pentru copii, nici eu nu prea port negru în general. Se vede, se vede. Da, eu sunt cu astea deschise, roz, verde, galben, ceva care să-mi aducă mie dispoziție. Ei, stai că o să vezi la grădiniță, la diferite evenimente, da. O să ai amuș, o să-ți trebuiască tematică Wednesday. Și tu vrei, nu vrei, ai să iei da? Ca la Wednesday. Ei bine, ca o excepție, da, o să fac. Da, ce parcă face mama pentru copilul ei? În Family Adams, cum ai să îmbli cu rochii, tot așa, cu spatele gol și... Așa mă vezi tu, elegantă. De ce nu? Apropo, ți-ar sta bine așa o ședință, un shooting din ăsta gen Wednesday. Da, mai clasic, cu perle, da. Da, n-am făcut așa ceva. Ei, dar totul e înainte. Sigur. Vestimentația s-a schimbat după ce, spre exemplu, tu ai născut? Ai schimbat stilul ceva sau ai rămas la fel debordantă, destul de lejeră și sexy? Știi că mie asta îmi place la tine, că tu niciodată nu ți-ai ascuns aturile tale, știi? Dar din contra, băi, îți frumoasă? Nu știu ce fac dacă ești frumoasă. Nu pot ascunde stinga și dreapta. Mulțumesc, ești la fel de frumoasă, vreau să-ți spun. Da, și te admir atunci când vin la spectacolele tale, apropo. Mersi, tare mult. Și o să-ți mulțumesc pentru invitația la următorul spectacol. La dosare, o chem și plânge așa? Non-stop. Vrei duminică. Spune? Da? Duminică, acum. Da, adică, bine, da. Voi emisiunea se mai târziu. Vin. Tare. Când mă chemi, atunci vin. Oricum, hai să spun despre vestimentație. Costumul ăsta îl am din această vară, cumpărat chiar la început de vară. S-a schimbat ceva? Nu. Nu. Pentru că în sarcină am adăugat 8 kg. Asta e culmea, mă duc eu care cu 20 de kg cu Dragomir. Îți dai seama, eu cu Dragomir eram în vară la a doua sarcină, că la prima am luat 11, așa. Deci a fost ok. Dar la a doua sarcină, orică, dar nu mâncam în exces. Te-ai relaxat. Nu am mâncat în exces. Am avut și probleme cu proteina C, cu nu știu ce, să acumula apă. Deci 11 kg le-am dat. La maternitate am lăsat 11 kg, după care a fost destul de greu, lung drumul până am dat tot asta jos. Așa că, cum să zic, noi, mamele care am trecut prin altă istorie, o invidiem, eu frumos, dar vă rog frumos, luați exemplu, acolo, cum a spus, pumnișorul, nu doi pumni, dar unul. 8 kg la recomandarea medicului, nu că am vrut eu, că poate eu mai aveam pofte, îți dai seama, dar trebuia să am grijă, ținând cont de faptul că merg la operație cezariană, prima operație din viața mea, am zis că, Doamne, să nu mor acolo, eu înainte să nasc, știi, deci aveam așa o chestie și o frică de bisturiu, de anestezie, de toate chestiile astea, zic, Doamne, dar oare eu o să rezist? Dar Rareș, bărbatul meu, știi ce zice? Că a intrat în joc, joacă până la urmă. Zic, mulțumesc pentru încurajare, știi? Contează un sfat din ăsta bărbătesc să te pună pe picioare. Vezi, și să te ducă duc la realitate. Tu ai vrut cumva ca o femeie să fie așa un pic mai... să ai un sprijin, să te ceva să compătimească. Nu să te compătimească, ia, vai. Dar el ți-a zis foarte clar. Ai avut, hai, nu plângem, nu leșinem, nu murim, ai înainte. Da, în principiu asta este cel mai bine, dacă tu te auto... M-am setat deja, acele 8 kg au plecat foarte repede din viața mea, le-am spus la revedere, exact cum un copil a spus la revedere la Suzietă. N-ai văzut filmulețul? Părintele îi spânzură Suzietă de un balon, știi,
Heliu. Și la un moment dat balonul și ia zborul și Suzeta zboară odată cu balonul. Așa și la mine au zborat kilogramele. Ai făcut, ai făcut sărbătoare că s-au dus kilogramele? Ai făcut tort, masă? Eu deja eram la sărbătoarea mea proprie și a copilului și a familiei noastre la botez. Că eu eram într-o rochiță deja care nu mai aveam ce să ascund, pentru că eram în formă maximă. Eu m-am setat ca să dau repede jos kilogramele, să nu fiu victima propriilor kilograme, da, și să fiu sexy pentru bărbatul meu. Spune-mi, te rog, și bărbat vrea să vadă o femeie ciufulită, da? O femeie neîngrijită, o femeie na, care mănâncă fără sați. Aici sunt două părți a monedii. Este când femeia ajunge în așa stare, da, este și bărbatul care stă pe, la telefon și nu face nimic și nu acționează și el și ei stau, încep să se îndepărteze unul de altul. Acolo e foarte rău. Nu știu, asta sunt probleme în familie, dar rezolvați-le. Știi cum? Știi cum? Rezolvați-le. Sexul salvează familia. Uite, eu de regulă întreb la final despre asta. Cum e viața sexuală după naștere? Dar eu, dacă tot ai vorbit despre asta, hai să spune-le. Dragi mămici, acum și o să ascultați. Care ce? Este, cum este viața după ce ai născut? Și înainte, și după. Este perfect. Dar ce să ascunzi? Trebuie să fii activă din punctul ăsta de vedere. Chiar dacă sunt situații excepționale, când nu ai voie să faci asta, pentru că există riscul să pierzi sarcina, da, să pierzi copilul. Noi nu discutăm despre astfel de situații pentru că ele sunt tragice. Ele pot să se întâmple și ele pot afecta cuplul enorm de mult. Dar în momentul în care ai mers la o consultație cu soțul tău și v-au dat undă verde, se poate, dar nu contează de câte ori, atunci nu văd ce motive ar putea să vă oprească ca să fiți activ sexual și în timpul sarcinii, în timp ce femeia este gravidă. Eu știu femei care au un apetit destul de nebun. Da, crește apetitul, da, da, și, crește. Scuzați-mă, cum spune, n-am să-i dau nume, noi o cunoaștem, eu tot o interpretă, să zic, unde îl vidim acolo? Acolo îl rupiem, da? Acolo îl rupiem. Da, vezi, dacă nu ai restricții, atunci ar trebui să fie o viață activă, frumoasă, plăcută. Femeia, chiar dacă e cu burtică, să știi că eu admir femeile cu burtică. Ele sunt atât de gustoase, da? Ele sunt corpulente, atât de frumoase. Și chiar un bărbat a zis, un prieten din familia noastră a zis că cele mai frumoase femei sunt gravidele. Ele sunt atât de deosebite, ele sunt atât de luminoase, sunt atât de plăcute, știi, atât de blânde, atât de dulci, nu mai sunt nervoase, nu mai sunt așa capricioase. Bine, poate și sunt, natura, dar... Natura îți face așa, că organismul, da, știu, tău se setează. Te liniștești, te calmează. Mie îmi plac ochii gravidelor, întotdeauna ochii... Ochi de căprioară, da, ochi de căprioară, ochi de văcuță, sau nu știu cum să zic. Dar, nu, că, deci văcuțele sunt animale foarte, da, frumoase și așa sunt blânde, și sunt blânde, da, știi? Da, da. Întotdeauna văd o fată care e însărcinată, dar încă ascunde asta. Eu îi zic, câta lună, știi, da, pentru că, da, se vede, da, după, da, privire, nu e... Așa, așa e. Că nu vă supărați. Prietenele mele tot după privire m-au depistat că sunt gravidă. Da, deci ochii trădează gravidă, asta e clar. Ia. Doamne, cum așa de repede? Nu pot! Da, mâinile mă sunt deschide! Te rog frumos! Uite, vezi, dacă ei e actriță, în primul rând, pentru că eu așa știu și țin minte, ia ca unde eu am văzut eu prima oară pe Diana Rotaru. La Moldova 1, cu Iuliana Ursu, voi ați făcut un fragment, da, de nu știu ce. Da. Și eu eram copchil, eram, copchilaș eram, chiar eram mic încă. Și eu nu știam pe Iulian că... Da, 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 da. Și eu atunci v-am văzut pe voi așa romantici, pe scatul și ăla negru. Era West Side Story. Exact. Era spectacol, da, West Side Story. Deci el s-a dat la Moldova 1? Mai eu nu știu în ce circunstanțe. Înseamnă că el este în arhiv. Nu știu în ce circunstanțe, dar eu am văzut, ori ați fost invitați la, și ați făcut o bucată din el la o emisiune pentru tineret. Eu nu mai îmi aduc aminte cum se numea. Ce variantă de nume la copilaș ați mai avut? Ce variantă? Da, de la numele care îl aveți. Cum o cheamă? Cum o cheamă fata? Eu, Doamne, Dumnezeule! Deci fica noastră o cheamă Laura Emilia. Așa. Dar până la Laura Emilia, câte variante ați mai avut? Draga mea, noi n-am avut multe variante. Variante au avut publicul, urmăritorii, care trimiteau zilnic idei de nume. Deci aveam sute de mesaje cu nume.
Și zic că și hai să ne uităm. Care ți-a părut haioase și care au fost bune? Of, dar erau așa de multe. Nu le-am reținut. Am făcut niște screen-uri ca să-i arăt și lui Rareș să vadă ideile publicului. Toți s-au implicat așa de activ. Eu așa de tare m-am bucurat. Am zis că, uite, noi să ajungem într-o criză, publicul ne salvează. Urmăritorii ne dau o mână de ajutor. Trebuie făcut curat în casă, trebuie făcut mâncare, de spalat, vă rog frumos, la ajutor. Dar am primit foarte multe idei. Noi oarecum eram pregătiți deja cu numii. Eu de mic copil îmi plăcea numele ăsta Laura, da? Iar el o are pe mama lui Emilia. Și nu putea să aleagă alt nume decât acesta. Și atunci noi doi ne-am împrietenit foarte repede și am stabilit că de comun acord, nesiliți de nimeni, alegem două nume. Nu ne certăm, nu facem scandal. La noi, Cassandra, au avut 5 zile de maternitate, nu știu încă ce nume să aibă. Adică, serios? Da, pentru că eu eram între Otilia și Cassandra. Adică, Da, e frumos și numele ăsta, Otilia. E foarte frumos. Da, așa e puternic. Da, da, da. Eu am căutat descrierea numelui Laura. Știi ce înseamnă? Iubită de toată lumea. Și uite, asta într-adevăr se întâmplă. Oriunde merg cu ea, primește atâta dragoste și atâta admirație și atâta plăcere să o vadă. Diana, zeița puterii, zeița frumuseții, zeița lunii. Și acum vine, dacă îți puteți, știți cum la Calambe Pictures. Jana Dark. Trecem mai departe. Cine a aflat primul mare anautat, evident după tine, că tu prima ai aflat? Eu! Tatăl copilului, clar, îți dai seama. Tatăl, nu bunica, nu altcineva. Nu. El era primul pe listă, cel care să afle această veste frumoasă, pentru că noi ne doream foarte mult. S-a întâmplat foarte rapid la noi, pentru că timp de un an, noi suntem împreună din februarie 2023, anul 2023, deci timp de un an s-a împlinit dorința. Dar cum e? Și minunea, înainte de un concert. Așa. Pur și simplu i-am spus, dă mâna! El îmi întinde mâna, dar eu îi întind testul. Și cum reacția? El se uită. El nu înțelegea ce se întâmplă. Ochii lui ca două cepe mari. Și așa avea o emoție. Eu niciodată nu l-am văzut. Aș să transpire într-o secundă atât de tare și atât de repede, știi? Uh-huh. Deci a fost o chestie foarte interesantă. De-aia așa nu l-am pregătit. I-am dat-o direct, știi, hai să te văd. Nu l-ai surprins cu spumanta acasă? Nu, dar ce suntem copii? Noi deja avem o vârstă în care tratăm matur lucrurile. Asta pot, asta fac, asta sunt. Atâta am, atâta pot, da, atâta sunt. Poftim, vrei, nu vrei, trebuie. Și lunile astea de sarcină, deci el a fost lângă tine, da, a susținut, da. Nașterea, pentru că dacă tot am rămas la tată, hai să-l discutăm. Să-l burfim pe tată, Rareș, tu închide. Da, tu închide, că noi să aflăm mai multe lucruri interesante despre tine. Cum a fost el perioada asta de 9 luni pe lângă tine? Pentru că tu ești, fiind o femeie vulcanică, cu atâta energie, eu sunt sigur că stările tale au fost de la una calmă până la a zbura vulcanul. Nu, greșești. Am fost cel mai calm om ever, nici eu nu mă recunoșteam. Zic, Doamne, deci așa de calm, nu-mi place de mine. Și nu înțelegeam de unde calmitatea asta. Dar tu știi, copilul în interiorul tău te schimbă atât de mult. Ora două se făcea. Mie mi-e somn, gata, eram leșinată. Zic, da, Diana, trezește-te, dă-ți două palme. Eu, care aveam activități pe zi câteva, ajungeam să nu fac pur și simplu nimic. Deci nu aveam putere ca să mă concentrez și să fac anumite lucruri, să-mi fac task-urile, să le duc la bun sfârșit, așa cum îmi propuneam până la sarcină. Seara, ora 8. Iar și vreau să dorm. Deci eram... Asta a fost prima perioadă de sarcină, bănuiesc? Sau toată sarcină? Cam jumătate din sarcină eram în stările astea. Blândă, bună. Eu și așa sunt bună. Sunt un om cu suflet bun. Dar eram oarecum mai liniștită decât mă cunoașteți voi. Decât sunt chiar acum. Că vorbesc așa, mai repezit, mai aprins, mai cu accente. Muzica
Doamnelor și domnilor, asta cred că e camera mea. Astăzi alături de mine este doamna doctor ginecolog obstetrician Alesia Frumusache. Doamna Alesia, noi am făcut o mică introducere înainte de asta. Am discutat despre câte nașteri ați avut ieri, pentru că știu că ați avut o zi destul de intensă. Exact, ieri a fost o zi destul de încărcată, 6-7 nașteri, dacă nu mă greșesc. Destul de productivă zi a fost. Care a fost numărul cel mai mare de nașteri pe care le-ați primit la MedPark? La noi în maternitate cel mai mare care eu mi-l aduc aminte a fost 10. Asta e... Și-am să zic că în Moldova nu se fac copii. Se fac se și fac. Mă bucur că se fac. Toate mamele care nasc trec printr-o frică. De ce este generată această frică de naștere? În primul rând, necunoașterea. Femeia gravidă, ea așteaptă 9 luni de zile ca în final să fie nașterea cea fericit momentul. Însă ea nu știe ce așteaptă. Ea nu știe cum o să fie contracțiile, va durea, nu va durea. Ea nu știe cum o să fie prima ei întâlnire cu copilul ei. Deci cel mai deseori este frica de durere, frica de cunoaștere și desigur că la noi populația este foarte influențată de părerile altora. Și atunci când auzi din multe surse diverse, diferite informații, desigur este greu să-ți faci o părere real cum o să fie. Deci cea mai mare frică este totuși durerea la paciente. Și în cazul ăsta ce trebuie să facem ca pacientele cumva să depășească mai ușor sau să accepte mai ușor acest moment al nașterii fără prea mult, nu știu cum să zic, emoții? Ar trebuie să vină să se documenteze, să vină la lecțiile de, pentru viitor părinți sau să vorbească cu, în cazul dumneavoastră, cu medicul ginecolog? Bineînțeles, toate variantele sunt binevenite. Atunci când pacientul este informat, el știe ce îl așteaptă. Bun, el nu își poate închipui cât de mare va fi durerea, dar el știe ce urmează, etapă cu etapă. Dacă o să fie durerea mare, va fi, spre exemplu, o analgezie epidurală sau, spre exemplu, o să fie muzica pe care o durește. Unii pacienți mai practică aromaterapie în sala de naștere. Deci, asta e ceva mai nou, bănuiesc, sau pentru că eu... Nu este nou. Destul de frecvent noi întâlnim pacienți care își aduc fie lumânărițe, fie betișoare aromatice, fie uleiurile care ei le utilizează de ani de zile și atunci ei se simt mai confortabil, își ameliorează durerea lor. Dar cel mai bine este să fie informat pacientul. Deci ei sunt binevenite școala viitorilor părinți, unde se explică etapa ce o să fie. Ei sunt binevenite consulturile medicului ginecolog când noi explicăm fiecare pacient... Diferit formulează frică, diferit are senzațiile sale și e bine venit să discute. Consultă anesteziologului. Deci, fiindcă aici este cea mai mare problemă, fiindcă mulți pacienți au frici din informație eronată, greșită, din o experiență nereușită, eșuată cu cineva din cunoscuți, rude, prieteni. Eu am să fac o paranteză, noi aici vorbim despre analgezie epidurală. Exact. Aici cele mai multe întrebări le-am primit, cele mai multe sfaturi, că lumea se împarte în două tabere. Ori să faci analgezie epidurală, ori să nu o faci deloc, pentru că nu știu ce o să întâmple. Și eu zic, dar voi ați încercat, voi ați făcut, de unde cunoașteți? Niniu, spus cineva. Exact. Și eu când aud acest niniu, spus cineva, pe mine mă scutură și eu zic... Dar medicii în fiecare zi lucrează cu asta. În fiecare zi, eu vorbesc cu medicul, eu nu știu cum zic, încredințez viața mea în mâinile lui și sunt sigur că o să fie totul bine. Dar este această scepticism băbesc, e ca nu știu cum să zic, cuvântul poate nepotrivit. Influența rudelor, asta este. Informații greșite din surse nesiguri. De ce noi zicem, veniți la anesteziolog la consult? În prealabil, nu atunci când sunteți deja în travaliu, în contracție, când dumneavoastră nu percepeți informația așa cum trebuiește. Schițați-vă o listă de întrebări care vă interesează și la specialist întrebați 1, 2, 3, ca să fie clar în fiecare situație ce o să fie. Da, desigur, procedura de analgezie epidurală poate să aibă anumite complicații, anumite riscuri. Nimeni mai bine decât un specialist nu o să vă explice în care cazuri este binevenit, în care cazuri este contraindicat și în care cazuri trebuie să căutăm ceva alternative. Deci cel mai bine este sursa sigur să fie totuși un doctor care este specialist în domeniu. Sunt opțiuni medicamentoase și nemedicamentoase. Care ar fi ele pe lângă aromaterapie și bănesc la astea v-ați referit? Dușul, masajul, muzica. Toate sunt binevenite pentru pacient. Fiecare și are. Noi deseori practicăm muzica în sala de naștere. Poate totuși o să ajungem să facem și videouri cum dansăm cu pacienții. Dansați? Este și așa moment. Ies că trebuie să vin la treile să văd cum îi se dansează. Veniți.
Uf, într-o zi cu soare am să mă hotărâsc, poate și pentru al treilea. De ce? Noi deseori, exact cum practicăm muzica în sala de operații, pur ginecologie, așa și în sala de naștere. De obicei, pacientele își aleg singuri repertoarul care ei îl preferă, care le este comod, care le place. Uh-huh. Și atunci, da, este binevenit. Nu, eu, din experiența mea micuță, care am avut-o eu de două nașteri, organismul nostru este atât de bine pregătit pentru tot, că tu nu trebuie să... Hormonii îi joacă pentru tine. Ei exact. Te pregătesc, ei te duc pentru asta 9 luni de zile. Eu știu că eu când am venit și contracțiile erau destul de mari, dar tu parcă ești într-un fel de transă. Adică, hai tu, oleacă, relaxează-te. Este euforie nașterii. Dumneavoastră știți că da, este procesul ăsta, că doare, că aveți mult timp, dar în final... Este mult așteptatul copil. Aici este cea mai mare fericire. De ce și durerea se percepe altfel? Aici e o întrebare, nu știu cum zic, de final, pentru că ne-ați vorbit destul de mult despre... Eu cel puțin, mie mi-e clar. Eu dacă mă pornesc la treia naștere, eu mă duc la doamna Alisa Frumusache și zic iată opțiunea de data asta, poate să încercăm fără epidurală. Și asta mă întrebe, de gradul tău de durere care? Și eu destul de sensibiluță la mele, pot să mă doare destul de tare tot, adică nu știu cum să zic, încep să plâng, încep să... Și bănuiesc a treia oară, nu cred că aș zic, nu, eu nas natural. Am să accept epidurala de aia pentru că am mai făcut-o și știu că... Aveți cu ce compara? Da, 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 da. În comparație cu altele care zic, nu au făcut, dar zic de rău. Noi avem paciente care au o naștere fără epidurală și a doua cu. Și acolo, iată, aceste pacienti pot compara la sigur cum este. Da, posibil. Eu nu, iată, aici nu mă dau specialist. În momentul în care nu cunosc ceva, mai bine tac. Dumneavoastră sunteți unul dintre specialiștii în fericire. Ce înseamnă asta pentru dumneavoastră? Pentru mine, specialist în fericire este o minune. Fiindcă noi zi de zi noi participăm la apariția unde vieți noi. Noi suntem părticică, noi suntem parte componentă în lumea familiei acestea. Când la ei se naște o viață nouă, o fericire, când se prelungește. Mm-hmm. Pentru noi a fi doctor în fericire este și o mândrie. Fiindcă noi suntem mândri că noi aducem fericire oamenilor, că noi le aducem bucurie. Mult așteptat. Fiindcă să fim serioși în ziua noastră, din zilele noastre, nu fiecare cuplu obține o sarcină atât de ușor. Sunt probleme din fertilitate, sunt probleme de sănătate, sunt diverse probleme, însă obținerea unui copil totuși este o bucurie și o fericire mare. Deci a fi doctor în fericire este desigur cu o mândrie pentru noi. Eu vă doresc să fiți mulți ani doctor în fericire, să aduceți sute, mii de copii pe lume și să îmbrățișeze viața din plin, să crească oameni onești, plini, să crească viitor doctor la fel de bun ca și dumneavoastră. Mulțumim frumos și noi vă așteptăm! Vă mulțumim, dragi mamacitați. Continuăm interviul mai departe. La naștere, dacă nașterea ta a fost cezareană, înțeleg, da? Da. După trebuie bebelușul să-l da piele la piele, a fost cu Rareș, înțeleg. A fost cu mine. Nu, a fost cu mine. Deci eu nu am văzut procesul pentru că am avut o pânză în fața ochilor. Eu doar auzeam pentru că anestezia a fost de aici, de la bazin în jos. Uh-huh. A fost o senzație foarte stranie și neplăcută să nu-mi simt picioarele. Zic, Doamne, eu puneam mâna, eu nu simțeam picioarele. Deci a fost așa o chestie tare pentru creierul meu. Încă nu acceptam așa ceva. Dar știi? Din faptul că a fost prima ta anestezie și prima ta operație, adică până atunci tu nu ai avut nimic. Niciodată n-am avut anestezie, niciodată n-am avut operații, dar stările astea erau totodată curioase, dar totodată înfricoșătoare. Zic, Doamne, dar eu o să mai pot merge, știi, după asta, eu o să-mi simt picioarele. Știi, apare așa, apar niște întrebări, poate naive, dar ca pentru prima oară, aveam o frică, da, de tot acest proces, care într-un final a fost unul frumos, pozitiv, dar a durat undeva vreo 6 ore. Eu mi-am revenit după anestezie, îți povesteam că auzeam totul, simțeam mirosul la tot ce se întâmplă acolo, auzeam sunetele astea, știi, de metal, că ceva se întâmplă, dar nu simțeam nimic. Și foarte multe urmăritoare, 50% din urmăritoarele mele pe Instagram sunt mămici și graviduțe, asta am aflat în urma unui statistici, și mă întrebau,
cum este mai bine, cum a fost. Deci erau foarte curioase cum se întâmplă procesul ăsta la cezareană, știi? Dacă urmează abia să nască. Da. Și recomand cezariana după tot ce am trecut, după transpirația pe care am avut-o, da. Bine, medicii mai mult recomandă cezariana în cazuri în care e nevoie de eu ea. Eu am avut nevoie de cezariană. În primul rând este vârsta, într-a doilea rând, după un anumit control s-a stabilit că trebuie să fac cezariană, nici de cum pe cale naturală. Și copilul imediat cum a ieșit la lumină, mi l-a prezentat, l-am văzut, era cu părul negru. Zic, Doamne, părul negru? Zic, asta e tăticul, pentru că el este cu părul negru. Creț, da? În pozele când era copil, era cu părul negru creț. Și zic, Doamne, ce minune, nu vine să cred că eu am născut. Deci tu porți acel copil în tine, dar momentul în care tu vezi acest copil te transformă total. Tu realizezi că treci deja la o altă etapă, tu realizezi că ești deja la un alt statut și că lucrurile sunt mai frumoase decât au fost până acum. Măi, e prea emoționant, dar m-am dus înapoi un pic. Dar eu credeam că eram fericită până la naștere, dar eu după naștere, asta e fericirea. Asta e adevărată fericire. Da, mamele o să confirme și toți cei care au copii. Că nu vreau copii, că nu știu ce zic. Hai, ok, zic, hai momentul în care o să-l ai, o să simți că ceva se întâmplă la nivel genetic, da, din interiorul ăla. Parcă gata, lucrurile au sens. E ca cuvântul exact este, deci totul începe să prindă viață, contur. Absolut. Ai pentru ce lucra, știi că te duci acasă și brațele alea te așteaptă și te cuprind. Eu uneori am zile din astea proaste, nu ca au toți oamenii, și mă duc super de obosită acasă sau n-am chef, îmi vine să-ți profieți, am vrut. Deci când văd pe Dragoș și Casandra vin și mă cuprind, deci eu așa simt că din nou, am energie și zic, mă, cu ei poți mergi, știi, să ajungi până în Everest și mai departe. Și... Iar copilul, Rareș l-a văzut exact în... Imediat, eu am născut, în 20 de minute eu am născut, am avut operația și atunci când am fost dusă deja în altă sală, la recuperare, acolo a venit Rareș, îmbrăcat frumos, l-am văzut emoționat. Zic, vino să vezi! Toate momentele astea au fost filmate, toate momentele astea au fost atât de sincere și atât de plăcute. Sincer, eu aș vrea să mai repet momentul ăsta și senzația asta. Păi, Doamne ajută, știi? Numai să... Da, eu aș vrea să mai repet. Evident că după cezareană, vreo 2 ani, nu prea ai voie. Da. Să vedem. E un tabu vârsta ta sau tu poți vorbești de vârsta? Nu, eu vorbesc pentru despre vârsta mea. Da, majoritatea femeilor, cumva, adică e un stereotip că noi cumva naștem de la 25, 26, 22. Eu nu am o problemă. La 40. Eu am născut la 40, chiar dacă în internet dați Diana Rotaru și am 42. Adevărul nu e ăsta. Nu este adevărul ăsta. Eu sunt din anul 1983 și sunt bine, ok, bine mersi. La 40 prima sarcină, femeilor le dau flagul în mână și le spun succes, puteți naște și la 46, pentru că doamna Elena Parpauț, care mi-a primit naștere, zice, Diana, după tine am primit o naștere, prima naștere la 46 de ani. Wow, ce frumos! În Republica Moldova totul e posibil. Nu, dar peste tot e totul posibil, doar că noi ne țin de stereotipuri și de unele informații sunt greșite. Sunt stereotipurile părinților noștri, nu sunt stereotipurile noastre. Ei ne vor, fii de acord, ei ne vor cu copiii tineri, noi să fim bunei tineri și tot așa. Fiecare este egoist în felul lui. Părinții sunt egoiști în felul lor, noi suntem egoiști în felul nostru, dar eu nu văd o necesitate și o grabă. Depinde acum în ce stil ai fost educat, ce mamă, ce tată ai. Sora tatălui meu s-a căsătorit la 16 ani. 16 ani! Sora mamei mele s-a căsătorit la 17 ani. Tu ți imaginezi fiica ta să o măriți la 16 ani? Ei copil, despre ce noi vorbim? Nu. Și-și construiau casă, gata, spuneau pe drumul cel drept, 3 copii, la 20 de ani deja aveau câte 3 copii. O, Doamne, păi la 40 de ani poți să duci cu dânsul la discotecă. Da! Tu înțelegi? Îți dai seama. Unii poate să...
Da, unii poate să zică, băi, 40 de ani, parcă e prea... S-a schimbat, nu, chiar s-a schimbat conceptul ăsta de vârstă. Deci lumea a întinerit minimum cu 10 ani. E ca tot. Dar femeile înainte nu arătau așa, la 40. Deci erau mult mai... Era o viață mult mai solicitantă, erau poate mai obosite, poate mai grea viața, mai chinuite. Da, și acum sunt atâtea moduri de a te păstra, de a fi tânără, de a fi energică. Dar și în literatură, scurt pe doi, puteți să mă puneți, Ana Karenina, cel mai cunoscut roman pe care noi îl știm ne place foarte mult. Ea era matură. Știți, pare că Ana Karenina cât avea? Vreo 36-37 de ani. Hai, 40. Da. 24 de ani avea. Ah, pentru că vezi? Și Vronski, respectiv, era tânăr, undeva de vârstă cu ea, iar soțul ei era 37-38. Și pentru dânsi asta îi spărea că el e gata în vârstă. Înțelegi? Cum cât de tare s-a schimbat mentalitatea. Adică lumea a întinerit și asta e frumos, că noi putem să ne... Și resursele noastre, unii spun, dar să ducem că noi avem resurse de a trăi 150 de ani. Da, dar mai este o chestie să nu uităm despre sistemul nostru biologic, da? Că, ok, poți să naști la 50, dar depinde ce stil de viață ai avut. Da. Dacă ai avut un stil de viață sănătos, te-ai alimentat corect, n-ai exagerat cu nopțile nedormite, fumat... obosit și tot așa mai departe. Deci toate astea acționează. Să fie clar, nu credeți voi că la 40 le faci pe toate de lume, toate prostiile și la 40 sunt super fresh. Poate există excepții, dar foarte mult contează cum ai avut grijă de sănătatea ta până la 40. Exact. Pentru că se spune că a doua tinerețe a început. De fiecare dată când cineva îmi spune că are 40, gata, a doua tinerețe a început. Când îmi spune că are 40, la mine exact piesa asta în cap. Deci îți faci click și noi ne resetăm. Păi nu. Deci următorul copil, dacă ai zis că două pauze trebuie să faci vreo 2 ani de zile, după asta... Pe la... Dar cine știe? Și celulele se regenerează și tu arăți bine. Foarte multe femei ne-au spus că dar parcă arăți mai bine acum după naștere. Se spune că femeile întineresc odată cu nașterea. Da, pentru că tu te hrănești cu acel sânge al copilului, este sânge nou. Sângele tău cu sângele copilului, deci se amestecă celulele tale cu celulele copilului. Deci totul este o transformare a femeii. De asta își spune că femeia după ce naște, ea întinerește. Nu știu, multe să ne contrazică. Vă rog frumos chiar să ne scrieți în comentarii. Dar dacă de ce să ne contraziceți? Nu înțeleg. Nu, pentru că să zică că e oboseală, că după asta vine, nu știu cum, încă nu e aranjată la kilogramele care ia și la fiecare. Astea sunt scuze. Depinde cum gândești, cum te setezi. Dacă ești un pesimist, o să gândești pesimist și toți în jur o să fie de vină la toate problemele tale. În momentul în care te setezi să fii optimistă, să zici, băi, e greu, dar e bine, eu merg înainte. Mă doare și ce? Și durerea tot te ajută ca să... Ceea ce nu te omoară, te întărești. Da, ca să îți revii. Mm-hmm. Deci prin durere, cum altfel să înțelegi că ești puternic? Nu? Exact. Vezi? Un mic secret, adică nu un mic detaliu. Tu ai o experiență vastă și tu știi deja că în profesia în care ești, da, nu e simplu de trăit. Acolo, nu. Dacă cuiva pare că artiștii trăiesc ușor sau nu știu cum, e multă invidie, e multă concurență, e multă oboseală, muncă fizică. Oboseală. Nu credeți voi că nopțile astea când cântăm noi pe la evenimente nu te solicită. Eu după asta am dureri de cap, eu am dureri de spate, eu am dureri de picioare, eu trebuie să-mi revin, eu trebuie să merg la masor, da, ca să limfa să mi-o antreneze. Deci toate astea sunt niște sacrificii. Și în momentul în care a apărut copilul, deja ți-ți pare, tu știi că nu e chiar așa de rău, deci asta să fie ușor din contra. Poate relaxant și o să primești plăcere din asta. Corect, dar să nu uităm că și copilul te solicită. De exemplu, eu mă trezesc de 2 ori pe noapte. Uneori aud că ea scoate sunete, mie mi-e greu să mă ridic din pat. Deci durerea de sân pe care am avut-o după naștere, eu n-am să o uit niciodată. Deci este o durere insuportabilă. Nurii, inflamarea sânilor. Deci eu am avut toată treaba asta. Poate la unele femei mai ușor, știi? Eu n-am ajuns la mastită numai. Mi-am cumpărat storcător din asta care să mă ajute, pentru că în momentul în care copilul s-atingea de sân, eu deja simțeam o iritație
pentru că mă durea enorm de tare. Și sunt convins că foarte multe mămici țin minte aceste momente. Pe mine m-a ținut vreo 2 săptămâni. Și vreau să spun că după cezariană laptele nu vine deodată. Da. Mi-a venit laptele undeva la 2-a sau 3-a zi. Eu, când vine lactația, se schimbă hormonal ceva la femeie. Oameni buni, eu plângeam non-stop. Eu nu înțelegeam ce e cu mine. De ce eu plâng? Stop, am mult, adică cel puțin din istorie, asta spune că este depresie. Că da, poate era depresie, nu știu ce era. Era durere. După cezariană, tu îți dai seama, tu trebuie să te ridici, să te duci la duș, da? Dar tu de aici ai burta, burtoiul ăla care a rămas, e burtoi, da? Tu porți, nu poți să porți chiloții compresivi că te deranjează, te doare. De aici primești injecții că trebuie să această durere cât de cât să o ameliorezi. Tu trebuie să te duci la duș, să te apleci și nu poți. Deci toate momentele astea te fac să te simți inutilă. Te fac să te simți... stai să găsesc cuvântul disperată. Potrivit, disperată, băi, cât o să dureze treaba asta, știi, și eu care nu suport durerea, deci eu nu suport durerea, dar cine o suport? Hai să fim serioși. Da, sunt oameni, vreau durere. Da, vreau durere, da, ok, o suportăm, asta te întărește, într-adevăr, dar la momentul în care o simt nu e deloc plăcut, pentru că și femeile mă întreabă, dar cum v-ați revenit după cezariană? Greu. Greu, da, peste 10 zile am urcat pe tocuri, am urcat pentru că am fost invitată la o emisiune, am cântat, tot ok. Dar oricum simți disconfort, oricum tu simți că e ceva străin, e ceva straniu, durerea de sân, cezariana, nopțile nedormite, deci toate astea se adună, plâns. Plus copilul care este nou, tu trebuie să te adaptezi și cu el. Chiar dacă noi l-am așteptat foarte mult, eu... am avut șoc când eu am trebuit să mă ridic din pat, să mă duc să schimb scutecul. Eu nu eram, adică nu știu cum să zic, eu eram pregătit, da, asta se întâmplă, da, da, asta se întâmpla seara de seară, da. Tu nu ești odihnită super bine după naștere. Da. Iată, asta cred că te epuizează foarte mult și noi trebuie să fim pregătite nu doar la partea frumoasă, dar și de partea cealaltă, știi? Că ai responsabilitate față de un om. Până acum eu am avut responsabilitate față de mine, față de familia mea, sora mea, nepoți, fiind, tot așa. Dar acum tu ai responsabilitate față de un om, că dacă tu îl neglijezi, poate să întâmple orice. Deci eu mă trezeam noaptea, respiră, mamă, când auzeam că nu respiră, zic, ceva s-a întâmplat. Mă apropiam, mai puneam așa... Nu, asta e firesc, asta e normal. Da, puneam așa degetul, știi, la năsuc, zic, de aici să nu o trezesc. Gata, mă relaxam. Respiră. Apoi primeam instrucțiuni să nu o pui să doarmă așa, să o pui să doarmă pe părți, dar să ai grijă că pe părți nu îi se lungească capul. Băi, atâta stres! Dar tu ești superstițioasă? Nu, nu sunt superstițioasă, dar toate momentele astea trebuia să... Pe urmă mă uitam, zic, stai că ceva, nu, capul de-am parcă nu e așa rotund, știi? Stai să pun pe ceapă. Deci, niște momente prin care trec femeile, bărbații nu trec prin așa ceva. Fiți de acord. Prima băieță, tot contează. Prima băieță, să nu se neșe în cadă. Eu am pus-o în cadă. Temperatura, nu am cumpărat termometru, dar verificam cu cotul, știi? Că na, dacă frige la cot, clar că o să frigă și pielea copilului. Un delfin din ăsta pe care am pus-o. Deci, toate instrucțiunile le vedeam pe internet. M-am abonat la câteva site-uri, dar și evident de la sora mea, și apoi de la cumătre, și apoi de la bunica, toate în capul meu. Sunai des? Nu foarte des, că deja eram cât de cât pregătită, uh-huh. Da? Toate astea le-am pregătit înainte să nasc, pentru că îți dai seama, eu eram conștientă și destul de matură ca să realizez că după ce naști, tu nu mai ai tu timp să stai pe telefon. N-ai timp, hai să fim serioși. Deci, da. Nu, scuzați-mă, fetele care sunt însărcinate, nu e chiar așa grav. Este și partea asta, o să aveți timp. Fetelor, e grav. Gata. De ce spui nișuni? Nu, dar pe limomim că se intre da. În club. Las treacă, uneori mult sunt fete care acum sunt însărcinate sau da. Asta și le văd. Deci, ei, nu, că la mine o să fie așa, dar eu le dau voie, îi spună că el o să visați, crede. Visați, realitatea bate filmul. Da, realitatea bate filmul. Uneori ai să rămâi în șoc de la și gânduri poate să apară ție în cap. Mamacita, mamacita,
Que bonita. Deci, în ce, tot de superstiție aici, în ce superstiție ai crezut în sarcină? Dar ce superstiții sunt în sarcină? Eu nu prea am auzit superstiții. Să nu furi, spre exemplu, nimic, să nu-i ceva. O pată, să nu furi, da, da, ceva, da, da, ceva dulce sau ceva, mama zice că eu am aici un semn. Deci, eu am luat o cereașă de nu știu și copac, da? L-am furat și zic, da, țin minte că să nu te sperii. Da. Băi, și odată mergeam pe lângă un bloc și acolo la tomberoane o mâță, un drac de mâță. Așa de tare s-o meunat, nu știu, s-o foșnit, sau ies o speriat de mine, cred, nu știu, mâța. Dar eu m-am speriat de ea, știi? Și am avut o tresărire, că am tresărit așa de tare și zic, Doamne, copilul ăsta... Și când tresari, să nu pui mâna pe burtă. Ia, da, asta-i. Asta mi-am adus aminte. Și imediat atunci am zis că, Doamne, dar să nu pățească copilul ceva, știi? Că eu chiar am tresărit foarte tare, m-am speriat de mâța aceea, de unde naiba s-o luat în zona respectivă. Doar atunci m-am gândit la împlinirea unei superstiții. În rest n-am avut probleme de genul. O să-i pună și reguli sau o să fii super de permisivă? Un copil trebuie să fie învățat cu reguli. Dacă nu le duci cu reguli în casă, nu o să fii respectat tu ca părinte. Pentru că el o să creadă că e totul posibil. Ok, este totul posibil în măsura posibilităților și în măsura acceptării unor lucruri. Cu permisiunea părinților. Părintele trebuie să fie autoritate pentru copil. Iulia, asta o să fie capitol aparte. Diana Rotaru vorbește despre sex nu la mamă. Nu mai puneți titluri de astea că sunt nebunită. Diana și sexul. Nu, cât poate, oameni buni, serios. Trecem la Diana la și copilul. Diana și... S-a schimbat Diana Rotaru ca mamă? E caracterul tău, starea ta, felul tău de fi. Te-ai schimbat după sarcină, după naștere? M-a schimbat mai mult relația cu bărbatul meu. M-a schimbat, da. A doua schimbare a fost odată cu apariția copilului. Transformarea asta îmi place mie personal. Am simțit această transformare chiar și muzical, da? Ce îmi plăcea poate înainte, poate nu îmi place acum, dar m-am regăsit foarte mult în muzica populară, da? Am început să cânt muzică populară mai mult și în portul ăsta popular. Deci s-au schimbat lucrurile, dar spre bine, clar. Adică e o maturitate asumată și conștientă? E o maturitate venită odată cu vârsta. Vorbeam noi mai devreme, da, despre ciclul cel de 7 ani. Am citit și cartea lui Osho, Transformările omului, în decurs de 7 ani. 7 ani, de ce se spune? 7 ani de acasă. De acasă. Apoi la 14, apoi la 21. O matematică superioară, da, avem amândouă. Lasă că fac matematică cei care ne urmăresc, da. Poate mai bine decât noi. Dar el a spus așa, Osho, că dacă nu reușești să faci la 21 copii sau la 28 sau la 30, practic poate fi târziu, mai târziu. Uh-huh. Asta este percepția lui. Eu altfel privesc lucrurile. Cine a născut la 50? Janet Jackson, care a născut la 50, altfel privește lucrurile. Asta deja este individual. Dar sunt de acord cu acești 7 ani. Da, e un ciclu, știi, care ne schimbă total. Și noi ce vrem să spunem noi cu asta? Botezul, vorbim despre el. Cum, fără botez, la Moldovei, da. Cum a fost el? Cum a trecut? Cum te-ai simțit? Cum ți l-ai organizat? Au fost așa cum ai vrut tu sau nu? Da, a fost o adevărată poveste. S-a întâmplat la 40 de zile după nașterea copilului, pentru că împreună cu părintele Nectarie am stabilit data, da? El fiind nașul de botez al copilului, îl salutăm. De asemenea, fetița noastră s-a bucurat să fie încreștinată de 20 de nași de botez. De atât ai hăinuță multe? Da. M-am ales cu 2 saci mari de haine și cadouri foarte multe, dar nu ăsta a fost scopul nostru, ca să invităm atâția nași. Am invitat pentru că ne sunt aproape sufletului nostru. Am invitat pe cei cu care vrem să ne mai vedem la un anișor al fetiței, la tot felul de petreceri, de Paște, de Crăciun. Sunt oameni cu care ne simțim bine și cu care
am vrea să se simtă bine și Laura Emilia pe viitor. Sunt foarte plăcuți ca oameni. Am format și un grup, Finuța, Laura Emilia, unde avem grijă să-i felicităm atunci când sunt sărbătoriți, când au zilele de naștere. Pentru că ce se întâmplă de regulă? După botezul propriu zis, gata, fiecare s-a dus la casa lui și să nu-și mai aduc aminte cine-i Fina și cine-i cu mătru. Sau se întâlnesc la 7 ani, da. Când faci sărbătoare. Da. Adică am vrea să păstrăm această legătură, chiar dacă mulți dintre ei sunt plecați în România, în București, în Sighișoara, în Maramureș, în Brebeni, de acolo de unde este, Rareș. Au venit mulți din străinătate, din Spania, din Germania, din... Deci Laura i-a unit pe toți. UK, da, dar am avut această misiune frumoasă de a-i uni pe toți într-o mare familie în care ne-am simțit bine, ne-am distrat, am mâncat mult, am băut mult. Deci a fost o petrecere adevărată cu muzică, cu taraf, cu artiști. Eu sper că ați filmat, pentru că Laura asta se vadă mai târziu. Naștri botez. Da, am filmat, avem pe stick totul. Și toate aceste lucruri îți dai seama că ne-au unit și mai mult. Deci un copil chiar unește și mai mult un cuplu. Nu știu de ce se întâmplă la unii că îi despart, știi? Deci se întâmplă că un copil ar fi un motiv pentru despărțire. Mie mi se pare că deci asta este lipsă de comunicare. Inima, mi se rupe inima când văd așa ceva și nu putem să neglijăm acest subiect, pentru că sunt foarte multe cupluri, mămici poate chiar, care suferă, da, sau au ajuns în acea depresie în care nu mai sunt înțelese de jumătățile lor. Și atunci apar certurile. Și iată, după părerea ta, ai văzut experiențe multe. Care ar fi una din soluții pentru asta? Comunicarea, cum ai zis și tu. Deci trebuie să se comunice mai mult. Să se comunice mai mult, să fie mai mult înțelegere, mai multă acceptare a acelui om care a venit în viața noastră, în viața voastră, pentru că mulți da, îl acceptă, dar de fapt nu acceptă. Știi, este chestia asta. Băi, și se teme să spună, să vocifereze. Da, asta. Deci acceptă, dar nu, de fapt nu acceptă. Această transformare, acest copil poate. Și păcat că se întâmplă aceste lucruri. Nu-i bine. Nu o spun, trebuie mereu să vorbim. Mereu. Deci noi, actorii, am învățat să vorbim. Învățați și voi să vorbiți. Vă doare, vorbiți. Vă place, vorbiți. Nu vă place, vorbiți. Deci toate lucrurile astea trebuie spuse. Că atunci tu le înghiți, trăiești cu ele, te apasă din ce în ce mai greu și tu te închizi. Da, da. Și atunci, gata, tu nu mai te exteriorizezi, tu devii introvert, tu începi să ai probleme, tu cu tine deja. Și atunci ajungi să fii un om neînțeles de restul lumii. Deci toate astea se adună. Hai să vorbim, oameni buni. Eu acum un pahar de vorbă să vezi cum se mai dezleagă limba. Da, da, da. Eu trag concluzia că tu, dacă ai ceva de spus, o spui franc. Nu o spun direct, dar sunt oameni cu care trebuie să fiu delicată și diplomată. Și atunci nu o spun direct. Am învățat să o spun și altfel. Știi? Da, ai avut, spre exemplu, după naștere, stări din asta în care nervoasă, să nu creadă că... Da! Pentru că eu acum am impresia că la tine tot a mers așa, știi? Nu, cum spune, nu a mers așa. Știi? Dar ai avut stări din asta de nervozitate, de țipă, de aruncat. De iritații, mă irita absolut tot și toate. Și chiar oamenii care erau alături de mine mă iritau. Eu nu suportam pe nimeni, da. Și erau momente când eu eram mai bine singură, eu și copilul, să nu mă încurce și să nu mă deranjeze nimeni. Deci am avut așa momente imediat după naștere, recunosc. Au fost. N-am făcut stories pe Instagram atunci. Deci nu ai abandonat Instagram-ul și cumva da, firesc. N-am spus lumii prin ce trec. Deci oamenii că știam că oricum nu o să mă ajute, că eu n-aveam atunci nevoie de nimeni. Absolut. Serios. Și cum ți-ai revenit? Te dă două palme? Ai dormit? Mi-am revenit, nici nu știu cum, asta s-a întâmplat de la sine, firesc, calmarea asta. Îți spun că 2 săptămâni eu am fost într-o stare foarte neplăcută.
eu zic asta sindromul leoaicei, știi? Eu, spre exemplu, da. Nu acceptam ca nimeni să pună mâna pe copilul meu. Asta știi? E un fel de... Mi-am făcut zona mea și eu nu-mi plăcea să, nici să atingă, nici soacra, nici mama, nici tata, nimeni asta să pună mâna la copil. Mine. Da. Știi? Eu și copilul meu, lăsați-mă, eu mai întâi să înțeleg copilul ăsta și apoi să accept și pe alții să-l înțeleagă. Dar în primul rând trebuie să fie conexiunea între mine și copil. Pentru că, de fapt, după ce naști, urmează al patrulea trimestru. Da? Noi trei trimestre avem, da, așa? Trei urmează al patrulea în care tu deja te apropii de copilul tău și copilul de tine. Atunci chiar tot nu este nevoie de nimeni, nici chiar de soț. Deci atunci trebuie să fie legătura asta între copil-mamă, apoi ceilalți. Gata. Încheiem subiectul. Eu cred că am dat din casă cam tot. Nu, tu n-ai dat tot. Tu chiar ai spus foarte bine și ai fost destul de directă și ai vorbit lucruri interesante. Ce sfaturi le-ai dat mamelor, iată, care se află acum în concediu de maternitate cu copilașul și ca să se simt așa un pic anxioase? Ce le-ai spune să facă ele? Să nu-și neglijeze bărbatul. Să fie adevărate zâne. Primitoare, sexy, relaxate, înțelegi? Pentru că ele încep să-și neglijeze bărbatul din casă. Dragile mele, n-aveți voie așa ceva, că repede își găsește alta. Crede-mă! Nimeni nu a spus așa direct, nimeni! Credeți-mă, eu știu ce spun, că pe stradă sunt multe frumoase, aranjate, la terase sunt multe femei, fete. Cu fetițe, da, și fetițe și femei. Și nu vorbim aici despre dragostea până la moarte și până la bătrâneță. Nu trebuie. Că ea se maturizează, se transformă și dragostea asta, hai să fim serioși. Dar... pasiunea între voi nu trebuie să dispară. Că tu ai născut, tu ești mamă. Ia mati. Știi, sunt unele femei. Ia, nu e așa. Ia jmati. Ia jmati. Mm-hmm. Deci, înțelegi? Mie îmi place sfatul, pentru că, în fond, e multe noi ne neglijăm și pe noi. Și relația păi de asta degradează. Când te neglijezi pe tine, și plăcere mai are bărbatul ăla să vină acasă să te vadă neglijată. Uite, pe să-ți spun, eu care stau de dimineață copilul în brațe că a avut noapte albă, e adevărat. E ca, mie îmi pare sfatul numărul unu, care în momentul în care doarme copilul, du-te și dormi și tu și recuperează-te. Da, deci păi nu... toți dau sfatul ăsta, dar dormi femeie. Nu, ele vor să fac și curat și mâncare și spele. Și când vine bărbatul și zobosâte, înțelegi? Cui mai trebuie ești așa? Nu serios. Eu vă spun, nu o să ne blochează emisiunea. Nu, o să ne zic că fetele astea n-au nic în cap, că ele cred că viața e roz. Nu, e nevoie de multă muncă și optimism, mi se pare. E ca să fim o leacă mai optimiste. Și optimism, și sex appeal, și foarte multe lucruri care nu uitați să fiți feminine. Aveți undă verde de la Diana. Și de la Olesa. Deci de la mine și de la Olesa. Da. Tu Diana. Cu doi, eu cu unul, deja putem să vorbim. Scuzați-mă, bărbatul meu, dacă reușești să iei copilul, da. Prioritar el. Anatol? Sunt în interviu, te rog, du-și ia copiii. Mersi. A făcut așa. Fericit? Fericit? Nu mai pot. Nu, cum știi cum întâlnim noi diminețele cu Rareș? Cât copilul doarme. Nu, eu sunt curioasă. Ei, dar nu o să mai spun eu acum, chiar cum nu. Varianta nepicantă. Ne punem pe YouTube și ascultăm relația părinți-copil, relația soț-soție, transformarea după naștere. Deci noi împreună ascultăm așa ceva. Deci este un sfat și ăsta, al doilea sfat, aplică-l acolo, te rog frumos, nu-l șterge. Împreună să găsiți niște momente comune. Da? Mâncăm împreună, de exemplu. Ne culcăm împreună. Vizionăm un film împreună. Noi așa facem. Deci am vizionat un film, Doamne, atâta sex făceam filmul ăla. Ia spune-l și nouă. Life and Love, ceva, pe Netflix. No, stai. Sex Life se numește. Sex Life, da, ce bai de mine. De cum să nu vrei după asta, știi cum să... Hai copilul, dormi, gata. Să dormi copilul. Da, să vorbim așa cum este, realitatea. Lucruri comune trebuie să găsiți, să le faceți împreună. Și atunci...
asta vă unește, să gătiți împreună. Da? Dar e simplu, dar chiar un mic dejun. Tu tai pâinea, el îi unge untul. Ce e așa de complicat? E ca și ungi unt pe pâine. Da, da, asta e tot. Da. E ca, după spusele tale, deci trebuie cât mai mult în doi să faceți acțiuni. În doi. Dar ieșiți la o plimbare cu căruțul, îl plimb eu, îl plimb tu. Mergeți la o terasă, dar invită-ți bărbatul la o cină. Scoate-l și tu la cină. Nu neapărat trebuie să noi, femeile, să așteptăm. Ce să aștepți? Luna de pe cer? Dar din voi doi, tu ești mai vulcanică sau el? Dar nu pot să zic. Eu cred că noi amândoi suntem... avem foarte multe similitudini și chiar ne completăm foarte bine. Dar vulcanici suntem amândoi, că dacă ne enervăm, apoi ne enervăm, la fel! Gata, aici oprim emisiunea, nu mai spunem despre cum se enervează, nu mai spunem cum se enervează Diana Rotaru cu Rareș, deci pentru că asta rămâne pentru ei. Eu... Da, am vorbit toată emisiunea frumos. Nu putem acum să scăm emisiunea. Rămânem pe unda asta. Eu vă mulțumesc mult că ne-ați urmărit. Like, share, comentați de bine și puneți întrebări tot de bine. Nu-i da, de rău. Da, noi așa că o urmăriți pe Diana Rotaru pe Instagram. O găsiți, că are o comunitate destul de mare și acolo povestește multe chestii. E sincer, direct, asta mi-a plăcut. Că nu ai avut multe din ăsta concepte inventate din ăsta. Vai, dragă, filtre. Tot ce așa, dragă. Da, cam știi cum mă multe din ce aveam. Da. A fost simplu și direct. Asta mi-a plăcut cel mai mult. Mulțumesc. Cu adevărat, mamasita, ca de la mamasita la mamasite. Da. Vă pupăm! Ciao! Mamacita, mamacita, que bonita! Mamacita!